sunteți? Ce faceți? Cum e în vacanță? Bine! Ia uite, eu și colegii mei suntem pregătiți să ne apucăm de treabă. Și chiar și Florin, ia uite. Mamă! În față sunt muncitorii și uite, în urma lor sunt voluntari. Sunt prieteni, cunoștințe. Îi recunoașteți? Da. Florin vine pregătit de fiecare dată. Sunt sigur. De data asta, vreau doar câteva cuvinte să vă spun. Cu toții îl știți pe Traian, știți copiii lui, știți visurile lui. A venit momentul să împlinim un vis pe care îl are Traian. Acela de a construi o casă pentru el și pentru copiii lui. Sunteți cu mine? Da! Sunteți pregătiți? Perfect! Cine știe pe Traian? Mâna sus. Să știți? Cine sunteți dumneavoastră? Tata. Uite, Traiane, cine e aici? A venit în forță. Ne-a emoționat pe toți, pentru că a reacționat ca un părinte. Până la urmă nu contează ce vârstă are copilul tău, pentru că tot copilul tău rămâne și tot suferi pentru el când el suferă, dar te și bucuri atunci când se întâmplă pentru el un lucru bun. De data asta n-avem nimic de scos din casă, așa că am găsit o altă misiune pentru voluntarii care au venit să ne ajute. Vor descărca materialele de construcții. Fiecare ia câte un lucru, așa după cum poate. Și le punem pe sortimente, da? Când am văzut voluntarii cărând toate acele materiale de construcție, mi-am adus aminte de agenda lui Traian, în care el își nota tot ce avea nevoie și se gândea cum va reuși el să cumpere tot ce are nevoie. Îmi dați seama că va fi o mare bucurie pentru el să vadă că toate se întâmplă mult mai repede. Cine sunteți dumneavoastră? Vecinul lui Traian. Vecinul cum? Anuș. Al Traian. Anuș? Da. Vecinul Anuș. Salut! Te iubesc! Vă iubesc! Și noi! Și noi te iubim, Denuța! Noi am găsit o casă la care Traian a muncit foarte mult. Eu am simțit că Traian, după cum și-a amenajat beciul, visa la o casă așa rustică. El s-a trezit cu această casă unde, din impulsuri de moment, din planuri de viitor, e prea mare. Acum că s-a întâmplat cu Elena ce s-a întâmplat și a dispărut din viața familiei ei, normal că și planurile s-au reorganizat. Ne concentrăm la parter, unde sunt distribuite toate camerele, astfel încât să fie și lui ușor, că e tată până la urmă. Copiii îl ajută, dar sunt totuși copii, adică nu poți să le pui în cârcă responsabilitatea unui adult. Știam că e un termen foarte strâns și atunci am ales să modificăm foarte puțin la interior. Dar ce este aici, în exterior, trebuie demolat în totalitate. Modificările interioare la casă sunt foarte puține. Deloc. După cum bine am văzut cu toții, există o scară într-un dormitor pe care vreau să o demolăm. Vreau să zidim. Accesul la centrală o să-l dăm pe aici, construind o nouă scară. Vreau să mai mărim aici un gol la baie ca să avem un pic mai multă lumină. Și, practic, la interior nu modificăm foarte mult. Și aici, cu locul de sobă? Este o discuție pe care trebuie să o avem cu toții, pentru că eu am discutat cu Traian la un moment dat și l-am întrebat cât de important este cuptorul acela pentru el. Și am explicat care sunt argumentele mele să nu-l facem. Pentru că să coci pâine, să faci prăjituri și toate celelalte, poți să le faci și la un cuptor care nu are foc deschis. Va trebui să găsim o soluție pentru cuptor, dar eu vă propun să facem cuptorul afară. La intrarea în casă este o fântână și vreau să-i propunem să-i construim fântâna de la intrare. Astupăm. O acoperim? O acoperim, foarte bine, o acoperim. Foarte bine ai spus. O acoperim, îi facem niște stâlpi cu un acoperiș și facem o fântână la intrarea în curte. Exact în fața casei, dacă vă aduceți aminte. Ok. Și de data asta, grupa mai este alături de noi și de familie și va asigura bunurile după terminarea lucrărilor. Excelent. Asta e foarte bine. Atunci, la treabă. Terasa din spatele casei vreau să o demolez, dar vreau să construiesc acolo o terasă care să fie utilă, conformată, pentru că ce era acum acolo era un lucru improvizat. Păi ce faceți voi aici? Mă apuc de demolare. Demolează cu spora, fii atent. Suntem în plin proces de demolare. Asta? Da. E periculos să... Nu e periculos, ia uite. Am tot ce-mi trebuie. Alături de el încep să mă cunosc eu pe mine, de ce sunt capabil. Ca arhitect niciodată nu m-aș fi gândit să iau o funie, să leg 2 stâlpi și să trag. Nu reușesc așa, nu reușesc. Va reuși. Nu reușesc. L-ai legat bine? Da, Perfect. eu sunt pregătit. Nu.
Ați construit aici o chestie foarte drăguță, dar Valentin, aici de față, a promis că face ceva superb, ceva minunat. Florin, poți să ții tu, te rog, chestia asta? Da? Camera? Hai, Te rog, ține tu camera. Uite Ține-o aici. camera. Așa să o țin, da? Bine, perfect. Cum vrei tu? Uite așa o țin. Așa. Sunt dacă are brațe puternice acum vedem. Trebuie ridicat puțin mai de sus. La fiecare eșec al meu, zâmbetul lui Florin se făcea și mai mare, și mai mare, și creștea inima în el de bucurie. Dar asta m-a ambiționat și mai tare. O dărâmă. Nu vreau. Nu vrei? Face treabă bună, tati. Te rămân ca să facă un lucru bun. Uite câte mere ai dat jos! Uite câte mere ai dat jos! Nu. Felicitări! Nu o să-i spun lui Florin, nu o să-i dau satisfacția asta, dar unii aia m-a șulit puțin. Lăsat aici la spate, mi-a lăsat o urmă. Scara nu era bine poziționată, nu poți să pleci dintr-un dormitor și să ajungi într-un pod. Este evident că trebuia să o demolezi pentru a face loc suficient de mare în acel dormitor. Sigur, va exista un loc de acces în podul casei printr-o scară retractabilă care va pleca din hol. Dărâmă scara. N-a făcut-o bine. Ce faci, Valentin? Caut armătură într-o scară. A, și ai găsit-o? Încă o caut. Noi am construit-o. Strașnic ai făcut scările astea, dar n-aveam cum să le lăsăm la tine în dormitor. N-am mai văzut dormitor cu scări. Are E armătură. bine, am găsit un fir de armătură. Are armătură, domnilor, credeam că nu are. Bravo, Traian! Bine armată, dar trebuie să o dăm jos. El lasă-l tu pe Adi mai departe. Hai, Adi, îți mulțumesc. dă-te jos. Uite, să ai forță ca să... Bineînțeles. Da. Au trecut câteva zile și s-au întâmplat multe. Am zis eu că e casa aproape gata, dar de fapt știam că Florin o să aibă mult de lucru. Sper să se încadreze totuși în cele 2 săptămâni în care am trimis familia Popa în vacanță. Nu pot să stau multe zile departe de șantier, așa că am venit azi să văd în ce stadiu sunt lucrările. Băieții au micșorat deja golul pentru ușa de la intrare. Pot să spun și de ce. Împreună cu Valentin am decis că nu era nici destul de mare să o facem din 2 canate, nici destul de mică să facem într-o singură deschidere, cu un singur canal. Și o faci cu o singură deschidere. Da, și atunci, dat fiind că am făcut și polistirenul pe o parte și pe alta, a rezultat treaba asta de aici. Arată foarte bine. Da, deci asta Dar am văd că făcut. n-ai făcut tavanul. Nu l-am făcut tavanul, pentru că încă n-am primit ultima variantă de iluminare de la colegii mei și vreau să știu pe unde le transmitem. Deci Vezi că ești în suntem întârziere. pregătiți? Da, sunt în întârziere, așa este. Vorbești cu ei, da? Îi grăbești puțin, primesc planurile, dau drumul mai departe, da? În dormitorul lui Traian au demolat scările și au zidit acel spațiu care a rămas gol. Dacă Traian va vrea să continue, să facă ceva în pod, cum va putea să-și facă scara? Eu cred că cea mai bună poziție pentru o scară, sigur, dacă peste ani vor dori să folosească și mansarda, ar fi undeva de aici, din holul central. Deci se poate, că asta mă interesează. Sunt grinzi, se face un jug între grinzi și se creează un loc de scară. Ca să vizităm însă podul, vom pune aici o scară retractabilă cu care să se poată face inspecția podului și așa mai departe. Eu vreau să știu care sunt problemele, dacă poți să te ajut la ceva. Sigur că mă poți ajuta. Fii atent, suntem la faza la care dăm dibluri pe casă și apoi urmează să punem plasa de armare. La faza asta cu dibluirea... Nu, e faza mea preferată. Și care ar fi din etapele astea? Găurire, dibluire, ciocănire. Care din cele 3? Eu mă ocup de dibluire și ciocănire. Perfect. Și n-am venit singur. Am adus cu mine o echipă de oameni care a contribuit și la ridicarea propriu-zisă a casei. Sora, cumnatul și un bun prieten al lui Traian. Avem de dibluit. Da, perfect. Păi n-am vorbit că asta facem? Ăsta e. Asta e. Mersi. Sus. Hai.
la treabă. Hai, băieți, Aici, da? Hai că ne-am eliberat un pic. Noi o să ne ocupăm de lucrurile de finețe. O să facem niște încadramente în fața ferestrelor, da? Da. Hai. Hai să stau. Nu te grăbi, bagi acolo câte trebuie, da? Dar tu muncești, că văd că alte mâini robotesc pe acolo. Ai pus mâna pe rotopercutor? Noi ne ocupăm aici, stai liniștit, e pe mâini Știu, bune. da, să faceți și bine treaba. Foarte bine! Hai, atunci la muncă, gata. Schela era foarte înaltă și foarte aproape de acoperiș, așa că nu puteam să înaintăm altfel decât în genunchi. Chiar și așa, în condițiile astea grele, era mașinăria perfectă de prins polistiren cu dibluri. Îmi doream de acum 3 ani să merg la mare, fiindcă mi-era dor de ea. Eu când am văzut marea în zare, am alergat spre ea. Mie îmi place la mare să fac baie. I-am simțit foarte greu, că a ajuns la apă și s-au descătușat. De foarte mult timp mi-am dorit să ajung la mare, să pictez. Marea așa cum e ea în realitate. În viitor cred că o să-i cumpăr o planșă din asta mai mare și am rămas impresionat că ea și la mare a vrut să picteze, să coloreze, să facă ceva. De fiecare dată când ne implicăm în viața unei familii cu copii, proiectul nostru este dublu. Pe de o parte, avem de renovat o casă. Pe de altă parte, trebuie să-i facem fericiți pe cei mici. Zâmbetele copiilor lui Traian sunt visul nostru împlinit. Timpul nu stă pe loc. Lucrările la casă au avansat și au ajuns în stadiul în care putem monta geamurile. Un moment pe care Traian îl visa de mult. Colegii mei și-au găsit în curte un loc în care să poată lucra la proiectele lor speciale. Eu o să mă ocup de Camera Mariei și m-am gândit să realizez un proiect care să fie și foarte aproape de bucuria și sufletul unei fetițe, dar care să facă o legătură cu trecerea mamei în neființă. M-am gândit la un fluture. Nu orice fluture, un fluture supradimensionat din bucăți de ceramică. Și ce faci? Le spargi astea? Faci Vreau un să le mozaic spart, din ele? da, astea sunt deja sparte. Da, știi ce vreau să te întreb? De ce faci fluturi în Camera Mariei? În mitologia greacă, fluturele simbolizează sufletul, spiritul cuiva. Atunci când trupul se duce dincolo, ce e mai frumos dintr-un om rămâne în aripile unui fluture. Traian a colecționat o parte din astfel de vase și le-am luat din beci. Îi plac lui lucrurile astea rustice. Da, am văzut că are o grămadă de lucruri. Da. Și vreau să o transform pe asta într-o veioză. Știi? Asta e baza. Ce tare! Da, și asta mă gândesc să o pun așa, o suspensie, știi? Proiectul special este un panou cu niște obstacole printre care vor trece niște discuri. Și discurile, odată date drumul, ajung într-o zonă cu cifre care se află la bază. Îmi doresc ca prin acest proiect să-i aduc împreună, să se joace și să-și consolideze legătura pe care o au. Uite, Adela, le-am adus. Multe. Special pentru tine. Știi mai bine ce să faci cu ele. Wow! Le-ai strâns tu pentru fratele meu, să le faceți ceva pentru el. Uite ce frumoasă e. M-a bucurat foarte mult pentru că Nuții mi-a adus niște pleduri și covoare făcute manual, lucruri pe care le-a adunat pentru fratele ei și sunt convinsă că Traian o să se bucure să le regăsească în noua casă, dar de asemenea cred că nu se așteaptă să le găsească așa cum am să le folosesc eu. Stai, fii atentă. Dacă lovești mai încet, Da. e posibil să-ți iasă și ce ai nevoie. Nu mi-e foarte clar ce are ea de făcut la proiectul ei special, dar știu că s-a dezlănțuit. Tot ce a prins pe mână a spart sistematic. Nu ne-am oprit aici pentru că m-a rugat să o învăț să taie și am explicat foarte clar. Lecția numărul 1. Niciodată nu tai masa suport. Întotdeauna încep dintr-un colț. Iată, ții bine? Da. Și acum urmărești conturul. Ai ochelari? Da. Bun. Pe măsură ce am predat lecții, se pare că a uitat lecția 1, pentru că la un moment dat masa suport a ajuns să primească și ea o tăietură.
Amenajarea exterioară a casei este la fel de importantă ca cea interioară. Am catalogul de papaje și vreau să arăt ce m-am gândit să punem pe alei la această casă. Am și o bănuială, dar vreau să văd dacă mi se confirmă. Iată, uite. Da. Te gândeai la asta? Da. Dar nu ne oprim aici. Vreau să facem un loc special pentru Traian și copiii lui. Vreau să folosim un focar. Uite pentru terasă? Un focar ronda pe care vreau să-l punem pe terasă. Ce frumos e! Imaginează cum ar fi să stai în jurul focului și să povestești și să spui ce ai făcut astăzi, cum a fost la școală, seara. Deja mi-am imaginat. Și pot să-ți mai arăt ceva. Ia. Ce zici de banca aceasta? Știi că noi avem un proiect de fântână? Și vreau să-l integrăm și pe acesta în zona fântânii. Vreau să folosim această bancă. Ok. Păi, cred că am terminat. La asta vreau să bag cablu pe aici, prin interior, vine abajurul deasupra, Așa. o fac lampă. Da? Și scot cablu aici. pe aici, da. Și la asta vreau să o fac o suspensie de întoarsă. Am ținut foarte mult ca o parte din obiectele colecționate de Traian să se regăsească în casă sub o altă formă. Uitasem că de data asta grădina e un proiect la fel de complicat ca și casa. Avem determinat aleile, fântâna din fața casei și un loc special pentru foc, făcut după toate regulile. Să faci o casă cu un aer tradițional e o provocare. Proiectul s-a dezvoltat pe mai multe planuri. Pe lângă casă mai sunt și părțile conexe. Vorbim despre o fântână, despre o terasă în spate. Traian mi-a povestit despre cuptor foarte mult și foarte important pentru el. L-am luat din bucătărie și l-am dus afară pe terasă, unde este un loc potrivit pentru că e în siguranță. Dar de acolo m-am gândit mai departe. Dacă lui tot îi place atât de mult focul deschis și în jurul focului se scriu povești și se sudează legături, oare n-ar fi bine să-i fac un loc în care să se strângă cu toată familia în jurul focului? Și așa a apărut ideea acelui loc de întâlnire. Practic, are un element central, focul. Și în jurul lui sunt dispuse elemente pe care tu poți să stai. Sunt construite din dale speciale, pe care le îmbin cu mortar și ca să poți să stai confortabil a trebuit să așezăm un capac de lemn. Tratat astfel încât să fie rezistent la intemperii și să dureze, să țină. Forma rotundă îți dă șansa ca să vezi tot timpul pe cel de lângă tine și să te relaționezi cu el. Am spart bucățelele de faianță și acum o să le combin cu câteva piese din asta de mozaic din sticlă pe care le aplic pe suprafață. Am gândit o paletă de culori foarte vibrată și specific camerei unei fetițe, pentru că ea mi-a spus roz, dar eu nu o să merg numai pe roz, o să am și tonuri de bleu, de gri, de argintiu, lila. Deci vreau să fie un obiect care să placă unei fetițe, dar în care să se regăsească și atunci când o să fie adolescentă. S-ar putea ca mai târziu să înțeleagă de ce am pus acest fluture în camera ei. Tăblia pentru patul lui Traian este mai mult decorativă. Inițial îmi doream chiar să fac o tăblie, adică să o tapițez, să fie cu burete îmbrăcate în material, peste care să vin cu această cuvertură. Dar mi-am dat seama că în momentul în care aș fi procedat așa, cuvertura ar fi trebuit să o prind foarte, foarte bine și definitiv. Ori eu nu vreau să fac asta. Poate că Traian, în timp, peste un an, doi, vrea să facă altceva cu acea cuvertură, dar e păcat de ea în acest moment să nu o folosesc, așa că am făcut un cadru de lemn, bineînțeles ajutată de unul dintre meșteri. Totul a mers destul de bine, cam multe șuruburi, ce-i drept, dar până la urmă am reușit să obțin ceea ce mi-am dorit. Sunt în dormitorul copiilor, dormitorul lui Petru și Nicolae, iar atunci când i-am cunoscut, Petru mi-a spus că îi place să privească copacii. Astăzi, copacii mei au înverzit și trebuie să le pun frunzele. Trebuie să mă grăbesc în primul rând, pentru că mai am de pus ornamentele pe fațadă, trebuie să mă duc să inspectez, să văd pergola din spate. Așa că va trebui să găsesc o metodă foarte rapidă de a lipi aceste frunze și am găsit-o. Mă folosesc de o bandă dublu adezivă pentru că merge foarte repede. Asta este un MDF vopsit pe care scociul prinde repede. Nu am folosit culori foarte puternice în camera copiilor, dar desenul de pe pereți descrie un peisaj de munte. Așa trebuia să fie și cromatic și trebuia să fie viață, trebuia să simți când intri în casa aia, să
te bucuri de culorile naturii. Aveam emoții, vreau să văd cum arată mobila, pentru că o parte din mobilă fusese montată de cei de la Marplast. Și am intrat în cameră, am văzut un dressing frumos alb și m-am uitat în dreapta și deasupra patului, violet, era acest panou. Și am avut așa o strângere de inimă că mi-am dat seama că nu-mi place. M-am uitat la băieții de la Marplast, s-au uitat la mine și am zis hai să încercăm o variantă ajutătoare, respectiv să-i dau cu vopsea albă, în sensul în care vreau să-l anulez. I-am dat cu vopsea, dar tot se vedea umbre, adică nu e ca și cum ar fi fost peretele perete. Vreau să-l dau jos cu totul. Eu sunt de acord cu tine. Nu mai dau nu știu câte straturi. A luat cea mai bună decizie, Cristina, când a vrut să dea jos panoul ăla. Dar am realizat că era prins cu simț de răspundere de cei de la Marplast și în momentul în care o să-l dezlipesc, am realizat că o să se ia cu tot cu perete și meseriașii terminaseră și știți cum e, când un perete e coală de hârtie, cu glet, cu tot ce trebuie și tu vrei să faci niște găuri de 1 centimetru în el, iese o dramă. Auci. Demolarea începe... Stați un pic. Ia, hai să desfacem bucata asta. Am ieșit și l-am chemat pe unul din meșteri. Nu i-am spus ce am făcut, că trăsăsem de panou, cu tot cu scoci, cu toată grozăvia. A intrat bietul om, deci a picat fața, efectiv, deci era... N-a zis nimic omul, n-a zis, dar ce ai făcut, dar ce s-a întâmplat, dar de ce te-ai răzgândit sau ce e asta, sau... A zis, se face, se rezolvă și probabil că își calcula timpii, trebuie să gletuiesc, trebuie să se usuce, trebuie să dau cu lavabilă. Se usucă până mâine, nu? Da. Că trebuie să-i dăm și coală. În locul panoului o să am peretele alb, coală de hârtie, așa cum era înainte să se monteze acel panou, și o să am niște fluturași care îmi pleacă de la întrerupător ascendent către fluturașul mare, cel cu mozaic. Și eu zic că e mai frumos și e mai interesant, cursiv, vizual, adică e mai bine așa, tot rău spre bine. M-am tot întrebat cum să aduc elementele tradiționale pe fațadă. Și mi-a venit ideea să folosesc elemente ceramice, farfurii de lut ars, pentru că am văzut în beciul lui Traian când am venit în casă tot felul de oale, ulcele și lucruri strânse de-a lungul timpului. A fost o sursă de inspirație pentru mine când am ales să modelez fațada așa. În ziua predării sunt foarte multe lucruri de făcut și timpul ne presează. Fiecare dintre noi se grăbește să pună la punct ultimele detalii. Aceasta este noua voastră casă. Doamne ajută! Când s-a mutat autocarul, mintea mi-a fugit la Muzeul Satului, când am văzut casa. E o provocare să faci o casă tradițională după ce găsești o construcție care nu a fost gândită în sensul ăsta. Am acceptat provocarea și cred că zâmbetul de pe chipul lui Traian îmi spune că am reușit. În compoziția fațadei am folosit lemnul. Tot pentru decorarea fațadei am folosit elemente ceramice, pe care am reușit să le culeg din toate zonele folclorice, astfel încât să particularizez cumva și să îi dau un aer de tradițional unei case care nu a fost gândită așa. Imaginea casei e completată de fântâna care se află amplasată pe locul unde ei și-au forat puțul și de acolo își trag apă pentru casă. Din nou, inspirația mi-am găsit-o în folclor românesc. Vreți să vedeți? Da! Haideți să mergem! Elena își dorea să ajungă vremea când să aibă casa ei. Și dacă ajunge vremea asta, ea se va așeza în genunchi și va pupa pământul. Și eu i-am îndeplinit dorința ei. Să mai veniți. De ce plângi?
De bucurie, până de bucurie. De bucurie. Plângi de bucurie, Maria? Da. Îți place casa? Da. Hai să mergem să vedem, hai să nu mai lungim momentul, hai! Mamă, cum arată. Nu li s-a Da. Extraordinar, mi-a spus și piatra pe casă. Am pus și piatra, e piatra ta. Tu așa ai vrut să faci casa, așa am făcut-o. Colegii mei au păstrat motivele astea tradiționale pentru că ție îți place rustic. Extraordinar de frumos. Așa cum ne doream. Hai să vedem. Uite și ornamente la geam. Mamă, cum arată. Astăzi cred că dacă ne vede, se bucură. Traian, mergem înăuntru? Da, mergem și noi. După tine. Să-ți mulțumim, Doamne. Oh. Dumnezeule, da. Intră, tati, înăuntru. Zona de zi s-a configurat în jurul holului existent și cumva am împărțit-o în două zone, la nivel vizual, pentru că trebuia să mai existe un spațiu în casa aceasta în care ei să se poată întâlni și să se bucure de momente împreună. Astfel, canapeaua și-a găsit un loc imediat lângă fereastră, de unde poți să vezi toate celelalte uși care dau în zona de intrare. Mă descalț și eu dacă vreau. Nu. Ba da, mă descalț și eu. Traian, nu poți. Nu, uite, am spus de la început. Noi suntem gazde, doar gazdele. Oaspeții totdeauna când o să vină la noi, nu se descalță. Bun, dar de data asta eu mă consider de al casei, așa că mă descalț și eu. Bine, să accept. Dar doar acum. Petru? Unde punem fotografii? Ce frumos că... Aici. A fost destul de ușor să găsească locul potrivit pentru fotografia mamei. O pus în living, în inima casei. În spate sunt calorifere, ai căldură. Da? Nici nu-ți dai seama. Aici ai un televizor la care puteți să stați împreună toți pe canapea și să vă uitați dacă vreți. Da. E un spațiu comun pentru voi toți. Da? Da? Ce frumos. Da. Fiecare zice ceva și apoi ceva. Cred că sigur acolo e ceva, dincolo e altceva, dincolo mai este nu știu ce altceva și în stânga este... Bucătăria. Vreți să vedeți bucătăria? Hai să mergem să vedem bucătăria! Eu l-am întrebat pe Traian ce culori îi plac. Și el mi-a spus, mi-mi place albul. Alb, simplu și lemn. Și l-am întrebat de ce. Și el mi-a spus, domnule, albul e curățenie. Și așa vrea și Elena. Dar mi-am dorit ca pe lângă alb și lemn să aduc puțină culoare. Culoarea înseamnă viață, veselie. Dar culorile nu le-am pus pe suprafețe mari, ci prin decorațiuni. Am avut grijă ca un covor vechi primit de la sora lui să devină huse pentru pernele, pentru banchete, țesătură tradițională, niște pernuțe colorate, floricele, un covor, cănuțe, lucruri mici, dar așa, de suflet. Wow, ce frumos! Deci o să pot să-ți și dorm în bucătărie dacă e nevoie. Aici aveți o plită cu inducție. Adela a reținut că tu îți faci griji pentru copii. Să nu le umble la foc, să nu dea... Dar când vrei să gătești ceva mai Eu serios, o să gătesc la cuptor prăjituri. Wow! Asta e Gătesc cuptorul. prăjituri. Și preferata mea este tiramisu pe timp. dar tiramisu nu se face la cuptor. Știu, dar mă refer la alte prăjituri. Mai am o surpriză pentru voi în partea asta a bucătăriei. Ta-da! Oh, ce bine! Să nu uităm aici că e mașina de spălat. Să nu uităm, da, să nu uităm că acolo se spală hainele. Și dacă uităm, vine aici. Adică aici, când nu suntem cu mine și nu ne înțelegem, spălăm rufele în familie, da? Aici spălam Și nu rufele știe în familie. nimeni. În mansarda în care locuiau când am ajuns noi la ei, aveau doar 2 locuri la masă.
Deci n-aveau nicio șansă să stea vreodată toți. M-am bucurat să-i văd împreună pe toți în jurul mesei și știu că de acum vor petrece mult timp împreună acolo. Următorul loc pe care vreau să vi-l arăt e unul foarte important. Da. Din locul ăsta vine căldura iarna. Ce bine. Avem nevoie de căldură iarna? Da! Normal că avem. Wow! Ce frumos! Asta e centrala. Intrarea principală e așa cum ți-ai propus tu de afară. Ai o centrală nou-nouță, pe lemne. Bun. Al doilea lucru important după bucătărie este... Baia! Și unde e baia? Acolo! Hai la baie! Wow! Ce frumos! Wow! Da. Baia era incredibil de mică, pentru că Traian a zis, noi nu dormim în baie. Dar sunt 3 copii și era important să aibă tot confortul necesar. Și am gândit duș, panou de duș, pentru că, efectiv, lățimea băii este de 1,80. În momentul în care aș fi avut o cabină de duș, nu aveai cum să deschizi, să ieși din cabină și să deschizi ușile măștii lavoarului. Deci nu aveai lățimea necesară. Cristina s-a ocupat de baie. Da. Cristina, ce idee a avut! Da. Eu nu mă gândeam așa. Frumos. Dar cum te gândeai? Așezat. Ideal. Îmi place la casa asta că avem baia în casă. N-am avut niciodată. Ce, acolo? Da. În camere? Da. Ești pregătit? Da, sunt cu toți pregătiți. Da. Toți sunteți pregătiți? Da! Și vreți în camere? Da! Aici! Pentru că nerăbdarea e atât de mare, o să vă las să intrați fiecare în camerele voastre. Da. Știți cum sunt împărțite camerele? A mea și a băieții. Camera Mariei, camera băieților și camera tatălui, da? Da. Eu o să rămân aici în hol și vreau să-mi spuneți cum vi se pare. Bine. De pe alte să acolo. Te aștept și eu. Hai, sunteți pregătiți? Da. 2, 3 și... Ce frumos! Wow! Wow! Ce frumoasă e! Știu că este un om credincios și am gândit dormitorul lui ca un sanctuar. Locul unde să fie el cu el. E greu să fii tată singur, dar parcă ți-e mai ușor când știi că ai un loc al tău unde poți să-ți încarci bateriile, să te regăsești, să plângi, poate, de multe ori, dar să nu te vadă copiii, pentru că în fața lor trebuie să fii stâlpul familiei. Am încercat să-i aduc cât mai multe elemente tradiționale. Tăblia patului am făcut-o dintr-o cuvertură veche, primită tot de la sora lui. Pe post de noptier am pus un buștean, loc perfect și pentru ulciorul transformat în veioză. Într-o parte a patului am suspendat cana pe post de corp de iluminat. Am aflat că e în zodia balanței, așa că am folosit cântarul vechi din colecția lui personală să pun o plantă verde ca să îi arăt că viața merge înainte, oricâte greutăți ai avea în partea cealaltă. Cu siguranță cineva ne iubește, da? Și mult. Medaliile! Wow, ce frumos! Mi-am găsit inspirația pentru cameră în vorbele lui Petru, care spunea că îi plac copacii și astfel cumva am readus natura, simbolizând-o prin elemente grafice, dar am ținut cont de un lucru, să-i arăt că totuși frunzele vor fi întotdeauna verzi. Și astfel i-am umplut peretele cu frunze verzi, care înseamnă viață și prospețime. Un birou în care cu siguranță își vor face temele.
Și între cele două paturi, un loc de joacă unde am pus două mașinuțe. Cu siguranță nu se vor juca cu ele în casă, de asta le-am ales să fie de teren, pentru că au o curte mare și e greu să stăpânești doi băieți cu atâta energie într-un loc atât de mic. Uite, fiecare își face temele la birou. Avem fiecare separat. Da, e super, avem Ce faci, vrei să dormi? Da. Și eu în ăsta. Vă place camera? Da! Cât de mult? Foarte mult! Mi-am imaginat că Fluturele va fi tot timpul cu Maria. Mami va fi tot timpul acolo. Și de la această idee am pornit în toată camera. Fluturii pornesc încă de la ușă, deasupra patului, ca să viseze frumos. Lângă pat am proiectul meu special pentru ea, Fluturele. Apoi ei zboară deasupra ferestrei, ajung deasupra biroului, are etajere în forme de fluturi și apoi fluturii se regăsesc până aproape de bibliotecă. E superbă! Maria are camera ei, pentru prima oară în viață. Am avut onoarea să fiu primul prieten căruia Maria i-a prezentat camera ei. Cine a făcut camera asta? Cristina, De unde știi? după acel fluturaș. Încă o dată nerăbdarea lui Nicolae mi-a luat înainte. Până să le spun eu că vreau să le arăt terasa, el deja cerea să vadă terasa. Așa că le-am arătat terasa. Când dărâm ceva, îți revine responsabilitatea să construiești ceva la loc. Și terasa astăzi, cu siguranță, va fi locul în care se vor retrage când e timpul frumos afară. Vor găsi o sobă la care Traian poate să facă pâine, cozonaci, pizza și toate lucrurile pe care vrea să le gătească în cuptorul din casă. Au un corp de mobilier care rezolvă și îi asigură strictul necesar pentru a găti. O masă unde să se adune cu toată familia și să stea la oaltă. Și să nu uit borcanele de cumulături care s-au transformat în corpuri de iluminat. Deci de asta vă țineți dumneavoastră. Ți-a promis Valentin că dacă o demolăm, o și facem la loc și că o să ai... ca nimeritul cu asta. Și că o să ai o sobă în care să poți să faci pâine, așa cum ți-ai dorit. Nu e în casă, e afară, dar își face treaba. Își face, bagi lene, merge. Iar aici aveți un joc pentru copii. Alege o operație pe care vrei să o faci. Împărțire, înmulțire... Mulțire. Dă-i drumul. 4 ori... cu lasă-l. 4 ori? 4 ori 4. Cât fac? 44, 16. Bravo! Perfect! Maria, să știi că e de datoria ta să înveți pe frații tăi mai mici matematică. În strânsă legătură cu terasa pe care am construit-o, este un loc în care tot timpul, chiar dacă nu arde focul, cu siguranță căldura lui se va resimți, pentru că adună în jurul lui emoție, trăiri și amintiri. Foarte interesant. Acolo o să fie un loc în care să stăm multe momente. Și vara când e răcoare și iarna când e frig. Cum ai lăsat casa, cum ai găsit casa? Casa am lăsat-o goală și am găsit-o plină. Mai plină, da. E mai plină cu lucruri care nu se văd. Exact cum te uiți la ploaie. Trebuie să vezi printre picături. E o minune. S-a întâmplat o minune care ne schimbă viața. Dacă până acum mergeam așa, acum va trebui să merg mult mai demn, mai puternic. În cutia asta sunt gândurile unor oameni care au fost prezenți aici, au vrut să îți lase niște mesaje scrise. Pentru un moment în care o să fii singur și o să poți să le citești în liniște. Bine, cu drag o să fac lucrul ăsta. Vă las câteva momente să mai vorbiți și mai pregătesc ceva pentru voi. Parcă n-ar fi de ajuns. Mă întorc în câteva momente. Să te bucuri și să ai grijă de frații tăi, da?